făcut această precizare în legătură cu SRI-ul. Eu sunt convins că SRI-ul dădea impresia că se ocupă doar de acele infracțiuni care țin de siguranța națională și de sfera de competență a Serviciului Român de Informații. Nici o secundă nu ne-am putut închipui că SRI-ul trimite juriști la parchete pentru a cerceta darea și luarea de mită, abuzul în serviciu în forma prevăzută de legea 78 asimilată corupției și celelalte chestiuni legate de activitatea DNA. E adevărat că erau și comunicatele DNA-ului pe care noi le semnalam la vremea respectivă, în care se menționa sprijinul deosebit al Serviciului Român de Informații, dar toate acestea le vom discuta în detaliu. Domnul ministru, aș vrea